filma. Nu trebuie să duceți tătătăt. Hai, intrați că am luat covorul, ca și puteți. Bună și vă fie inima. No, poftiți. Dănetorul, șefule! Noi prin acesta am îndrăznit și lucrarea am venit să facem o pomenire despre lui Hristos venire și anul ca să ne lasă de căiuință în casă. O erode îndrăznește înăuntru de poftește împreună cu Ozia. Neața-l Crăciun! Neața-l Crăciun! Doamne zdravnică slugă, să vezi cine te strigă, să vezi cine îndrăznește, de așa bărbătește, ușa nu te întrește. Ia intră bun, frate, zi-pe omul din spate. Îndrăznește înăuntru, pornește. Fiilor, de unde veniți, pe unde călătoriți, pe cine mă știu? Am venit tocmai de la răsărit. Am niște căutări, bineînțeles că căutări. Și mai devreme de sunt tânăr împărat. Vrea să ne intrăm frumos, dar nu știu-i dă. Nici ce împărat făcut cu tine peste mea împărăție, eu sunt împărat mare și tare, de vânzat, trebuie de groază mare. Da, mi-i poruncă de sunt la calungă. Am venit să vedem o mulțime mare de oameni. Case, păi, case, de nu mai încap pe nimeni. Eu și Creator, Gălă și cu cerne plecăm să ne dai să lasă, nu îngheța noaptea în oraș. Ce să vă dau să lasă, nu uitați noaptea noastră, în pietre de tei plezesc. Voi cu peniți și din fața mea fugiți. Ah, ce întrebare orbeați, ce meu palat ceresc. Ce nu te face să încerci, cred că nu-mi fac spune și ea. Nu merge la Tiflaim, lui Hristos te dăruim, auzime și tămâi, de pomenire și iau lume de dăruim. Că nu știm în care parte, din oraș am ajuns, te-a ea mi s-a ascuns, urmăritul lui Hristos de la Ierusalim în jos. O, frate, nu te întristați, că aia ni se arăta, iar așa de nou va fi. Amintele vom gândi, vom întreba de norod sau de împăratul lui Rog, unde și în ce oraș a avut și săraș. O, frate, nu gândești ca nimeni să-i fitești vorba asta blestemată. Lasă-mă să văd de fapt. Ia nu mai tot am mergit și la mine venit, aveți să spui să vor să mă închinui. N-a părut nici carte, că nu așa, te sub la împărat. Părea că vine aminte să pronunțești cuvinte, că cunosc pe aia și locul cum zicea. Bălean, proroc. Merge la cea mai mare îndrăneală. Ce ne e supărat? Ce ne la o strămibat? Eu nu mai știu de tine, dar n-are rău. Acela din face că eu nu se face. Abia 10 lei, mătușă, că din mă piși pe ușă. Ce nu mai piși pe uși? Mă, bine, dar. Lasă! Lasă-mă, mă, că poate nu. Stai, mă, lasă-i mangă,